Plutesc pe râu, pe pânza-i plană, pe păduri vineți de cristal, în urmă-mi noaptea dumbrăvană, înainte-mi Domnul cel regal. Căci pe o insulă ferice se înalță cupola de bronz, a lui coloane înalt antice sub norii nopții mari și blonzi. Mă urc pe scări, intru înăuntru, tăcere, de-aud al meu pas, se înalți frumoase, lucesc munde, chipuri de sfinți piconostas. Și-n turla mare doar străluce un singur sâmbure de foc, ce luminează sub o cruce și naște umbre în orice loc. Și numai sus, din cor, apasă un cântec trist prin stâmpii reci, ca o cerșire tânguioasă pentru repausul de veci. Și în tactul muzicei ce întreabă, ieși încet un chip ca în somn, cu o făclie în mâna slabă, cu o lungă mantie de domn. Și când mă uit în a lui față, cu ochii închiși, căzuți în fund, cu o slăbire lungăreață, cu buze vineți strâns profund, îl cunosc, ăst chip ce trece, ăst sân de marmură pălit. Ce cald ai fost și cum ești rece, tu, dulce înger ce-am iubit. Când mi-ai murit tu? Cum se poate să nu știu că nu mai ești? Visezi? Sau moartă ești iubită? Created using Powtoon.